Bună seara tuturor! Suntem alături de Ion aici. Ion este fondator SmartUp, corect? Da, Da, corect. da. Chatbot by SmartUp. El o să fie primul vorbitor astăzi, dar până trecem la Ion, vreau să vă spun că suntem în penultima săptămână din Startup Academy. Cu părere de rău pentru noi și de bine pentru voi, îmi pare mie. Săptămâna viitoare închidem ultimul modul. Tot aici aș vrea să anunț că până seara aveți timp ca să completați chestionarele de săptămâna trecută pentru cei care nu au reușit. Și vă doresc o prezentare frumoasă alături de Ion. Ion, tu poți să începi. Da, salut a toți! Felicitări pentru faptul că ați ajuns până la această etapă, că cam deja se termină programul. Tu ai fost în chat-ul de Telegram și ai urmărit destul de mult, da? Da, eu dacă n-am fost activ, cel puțin am urmărit ce se întâmplă, ce se vorbește în chat. Mă bucur că este dorința asta de cunoaștere, dorința de a afla mai multe și domeniul ăsta digital, el mereu se schimbă, devine tot mai interesant și respectiv e fain că este dorința de antreprenorilor să facă un update de cunoștințe și e fain pentru cei care se dezvoltă în domeniul ăsta de la început. Eu sunt în domeniul ăsta din 2014 mai activ, așa am început să activez. Am avut personal o afacere, eram cu produse de galanterii pentru bărbați, aveam o mică fabrică așa de croitorie, să spunem, și respectiv, având și eu un site, la rândul meu, având și eu un magazin online, am trecut prin foarte multe dureri la început, când nu cunoșteam nimic din domeniul ăsta și când am început să descoper, am început să aflu, să trec pe toate etapele, cum să-ți faci un site, cum să promovezi un site, cum să fii vizibil în mediul online, cum să poți face publicitate, cât de mult contează apariția la TV, cât de mult contează să fii în mediul online, să răspunzi la oameni, să fii alături de oameni, să fii conectat cu oamenii. Te-ai stresat? Atunci, da, pentru că eram la început, iar oamenii care știau unele lucruri erau foarte scumpi. Pe 2014-2015, domeniul de social media, în general, oamenii care erau foarte buni în domeniul ăsta erau destul de costisitori. Domeniul abia începea să dezvolte și multe lucruri, mai ales când ești la început antreprenor, tu fiecare cheltuială o să o cozi destul de bine, nu poți să dezvolți tare mult. Și așa, din necesitatea dată, am început foarte mult să studiez de sine stător. Cum se face un lucru, cum se face un site, dar cum se promovează, cât de mult contează să arate într-un anumit mod produsele pe site, cum se face o comandă de la A la Z, începând de la a face order, a achiziționa produsul de pe site, cum el trebuie după aia livrat și toate procesele astea care erau. Și așa, analizând foarte multe lucruri, dezvoltându-le, prin 2016 am intrat totalmente, am lăsat domeniul de offline și am intrat totalmente doar în mediul digital. Și am început așa să ajut pe un prieten, pe un alt prieten, alt cunoscut, până când am început să scot ca o activitate deja ca nivel de business, adică chiar începând deja să prestezi servicii în domeniul dat. Și tu de felul meu ai dezvoltat afacerea, da? Da, așa se primește și de felul meu sunt foarte curios. Adică în domeniul digital, curiozitatea trebuie să fie pe prim plan, pentru că mereu să fac update-uri. Da, să aibă update-uri, să știi de ce lucrează un moment, de ce nu lucrează alt moment, mereu să fie întrebările astea oamenii și le pună. Pentru că când sunt întrebări și oamenii și le pun aceste întrebări, acum în mediul online, pe Google, puteți găsi răspunsuri la foarte multe nuanțe. Eu înțeleg că e foarte multă informație acum. Adică dacă cu 10 ani în urmă era mult mai puțin, acum e foarte multă informație. Este greu și eu recunosc că, mai ales fiind în domeniul de antreprenor, cât de greu pentru oameni să decidă care pas să facă, ce soluție să utilizeze. Sunt foarte multe persoane care oferă foarte multe soluții, sunt foarte multe strategii acum pe piață, însă este greu să te decizi pe care și cum să o iai. De aia, când mă mai întreabă unii cum mai bine să fac, pentru că este soluția A, soluția B, soluția C, eu de multe ori zic, dacă începi să urmărești pe o persoană sau maxim două, încearcă să nu mai folosești strategia altor persoane, utilizează sfatul acelei persoane măcar o perioadă lungă de timp. 2, 3, maxim 6 luni. Vezi care e impactul tău. Pentru că persoanele care de obicei
aduc anumite sfaturi, sugestii, tot le aduc din experiența sa. Uh-huh. E bine să analizați și experiența persoanelor care vă sugerează ceva, a căror articole citiți sau vizualizați anumite videouri. Și respectiv să știți că, pentru că, într-adevăr, sunt strategii multe, ele toate lucrează, pur și simplu, și practic, dacă sincer, cam toate se aseamănă. În bază, la nivel de basic, ele toate sunt aceleași. Pur și simplu sunt anumite, unii poate încep într-un anumit mod, alții începuturile sunt puțin diferite, dar în rest fructul de bază e același, adică nu e nimic diferit. Și eu cred că așa tip de cursuri cum este ăsta acum, e un curs care ghidează omul, îl pune pe anumite etape, după care el după aia să poată singur să știe cum să se dezvolte, să afle multe detalii. Iată, pentru că un curs, ăsta tot e un curs lung, iar chiar și unele lecții, acum am început să mă aprofundez mai mult în social media pe parte de certificare chiar, da? Am luat de la Facebook, acum au făcut Facebook o colaborare cu Coursera și au scos cursuri cu certificare. Mie mi este interesant, pentru că de obicei eu sunt așa un tip de om, dacă încep ceva să studiez, vreau să studiez la nivel mai profesional, că atunci când ies în fața oamenilor să o spun de nivel de, n-aș spune chiar ca expert, dar să fie atât expertiza teoretică cât să fie și expertiza practică. Și atunci pot să vin cu sugestii clare. Nu prea îmi place să vin cu lucruri care nu le-am studiat până la capăt sau să sugerez ceva care eu n-am testat. Niciodată n-am fost pe partea asta și nu sunt teoretician. Asta dă și încredere că spui ce într-adevăr au fost testat deja și lucrează bine, decât să duci lumea în eroare. Da, într-adevăr. Și acum certificarea care acum o fac la Facebook, o fac mai mult pentru verificarea teoretică încă o dată a lucrurilor și în ultimii 3 ani Facebook a făcut foarte multe schimbări, mai ales pe domeniul de mesagerii, pe platforma sa de reclame, la fel a făcut multe și încă face. Și cu politica lor de confidențialitate aduce schimbări, respectiv practic ne schimbă de multe ori tema pe acasă, pentru că te înveți într-un anumit fel să faci anumiți pași. Așa apoi se schimbă. Da, Facebook scoate anumite protocoale și atunci trebuie să te adaptezi. De aia și lucrul nostru așa e făcut că mereu trebuie să fii cu mâna pe puls, pentru că tu ai un client în spate care îl ajuți, îl deservești și dacă se întâmplă o eroare, ceva, tu o să trebuia să răspunzi la urmă de aia. Facebook-ul, da, noi tot ce avem în Facebook, în Instagram, nu ne aparține. Unicul activ a unei persoane, și o să vorbesc astăzi pe acest lucru, este contactele omului, asta este e-mail-ul și numărul de telefon a persoanei. Asta e unicul nostru activ. Restul nou nu ne aparține absolut deloc. Site-ul tot putem spune că e un activ al nostru, cu toate că noi plătim pentru hosting. Respectiv, e așa o chestie care tot poate fi dezbătută. Dar ce mai valoros acum la noi, astea sunt bazele de date. Și cu baze de date care e crescută de sine stători, de antreprenori de la început. Nu cumpărată, nu preluată, dar baza care omul a început de la start să-ți dea contactul său și tu ai început să deservești acest om. Și atât noi așa să vorbim despre partea asta de customer care, de suport clienți, care e un domeniu destul de, spunem așa, important și trebuie să fii atent în el, pentru că oamenii acum devin așa mai capricioși, oamenii acum pot să aleagă, concurența e mare. Mai alertați și mai deranjați de online. Da. Ceva nu-i place, a făcut screenshot, a pus public pe pagină. Uitați cum mi-a răspuns, uitați cum mi-a scris. E bine când compania e pregătită și știe să se lupte cu reputația brandului său. Asta e un alt domeniu foarte dezvoltat. Dar mulți, la nivel de emoții, își fac mari probleme. Încep să răspundă nu cum trebuie sau în general se implică în discuții domeniul administrativ care ar trebui mai bine să stea puțin în spate. Sunt tot nuanțe și partea asta emoțională crește pentru că se fac grupe închise în Facebook. Și dacă apar anumite screenshot-uri de anumite discuții într-un grup din ăsta închis, foarte greu să gestionezi controlul emoției sau controlul feedback-ului din acel grup. Poate ai avut o zi rea și ai răspuns pur și simplu unui client la final de zi, poate puțin mai... Fără smile-uri. Da, fără smiley. Gata, omul ăla crede că ceva el n-a făcut cum trebuie și poate să se enerveze. Da, teorii sunt multe. De aici vine în ajutor chatbot-ul, care este ceva static, este ceva automatizat, el mereu să zâmbească, el mereu să fie fericit, el mereu să răspundă la oameni.
E o chestie care, basic, ajută, dar nu locuiește omul. Astăzi tot îți vorbesc acest lucru. Ok, hai să începem, că mine deja mi-e interesant să te ascult. Da, mă bucur. Așa. Mă bucur că sunt oameni care deja ne-au salutat. Da, sunt foarte mulți. Da, aș vrea doar o întrebare să știu dacă cineva a mai auzit de ManyChat, așa, un sistem de gestionare a mesajelor de automatizare. Dacă de obicei răspunsurile vin în jur de 5-7 secunde, așa că să fii pregătit, să nu-ți pară că lumea nu reacționează. Ok, am înțeles. Iată, văd că cineva zice că a mai auzit. Respectiv, asta o să menționez și despre ManyChat, o platformă internațională care te ajută să creezi propriul tău chatbot în Facebook Messenger și tot ce discutăm noi pe mesagerie, discuțiile de mesagerie, e deja domeniul de messenger marketing sau mai nou din anul trecut a început să se popularizeze termenul de chat marketing, ceea ce înseamnă trebuie să ținem cont în ce format deja se începe ca o teorie aparte cum noi gestionăm discuțiile noastre într-o mesagerie. Deja la unii clienți eu le propun să aibă anumit ghid de discuții cu clienții săi în mediul online. Ce am în vedere aici? În primul rând, totul se începe de la avatar. Cui se adresează compania? Se adresează la Pertu sau la dumneavoastră? Se adresează amical sau la nivel așa mai serios? Foarte mult contează aceste lucruri și ele ar trebui să fie ca un protocol bine descris în care orice persoană care comentează numele unei companii să știe exact cum formulează mesajul, că îl formulează prietenos, îl numește pe om pe nume, prenume sau îl numește la dumneavoastră. Sunt momente care contează într-o discuție, deoarece, și tot să încep de la avatar, aș vă zic, avatarul e persoana care profilul clientului vostru ideal, pentru că fiind acel avatar, fiind acest protocol, vă este ușor să discutați în continuare cu orice client, cu orice întrebare care apare. Respectiv, după aia este foarte ușor să-l învățați și pe chatbotul vostru să comunice cu omul. Dar mai întâi să vă vorbesc puțin despre mine. Cine sunt eu și cum merit eu și vă mulțumesc foarte mult pentru minutele care le acordați voi astăzi ca să mă ascultați. Sunt cofondatorul companiei Rivostech. Este o companie care mai bine de 4 ani creează și elaborează website-uri pe diferite platforme, WordPress, dar mai mult pe WordPress și Laravel. Sunt fondatorul agenției Chatbot by Smartup. Este o agenție mică care a început dintr-o pasiune în 2016, când prima oară s-a deschis posibilitatea de a crea chatbot pe Facebook Messenger și atunci am descoperit pentru prima oară ManyChat, platforma despre care vă vorbesc puțin mai târziu. Respectiv, astfel am ajuns chiar să fiu agenție partener a acestei companii, ceea ce mi oferă posibilitatea și îmi dă oportunitatea ca eu să pot vorbi deschis de această companie, să pot promova această companie și să răspund la orice întrebare legată de anumite aspecte care ține de acest instrument. Am ajuns să gestionez peste 40 de proiecte din diferite domenii, în atât parte de website-uri cât și parte de chatbot. Atât a fost domenii cum ar fi imobiliare, domenii cum ar fi beauty, Horeca, B2C, chiar și B2B. Până acum, împreună am reușit să aducem la peste 40 de potențiali clienți, 40.000 de potențiali clienți pentru companiile care le gestionăm. Ce înseamnă acest lucru? Asta înseamnă baze de date care am ajutat să-și construiască companiile cu care am lucrat. Contează acest lucru pentru că am o maximă așa, mai bine schimbă like-ul paginii pe Get Started. Dacă ați văzut de multe ori când începe discuția cu o pagină în Facebook, în pagină de business Facebook, apare așa un butonaj Get Started. De ce eu zic acest lucru? Pentru că în moment ce omul a făcut Get Started, cel puțin a primit un nume, prenume a persoanei și vă este clar cu cine comunicați. Și acest lucru respectiv acest lucru poate fi făcut pentru orice campanie care faceți voi de reclamă. La fel, vorbesc puțin mai târziu ce înseamnă acest lucru. Dar ce este un chatbot în sine? Un chatbot este o metodă 1-la-1 de comunicare, care te ajută să dezvolți marketingul, vânzările și diferite operațiuni automatizate pe canalele de mesagerie. Noi acum, eu mai mult o să vorbesc despre Facebook Messenger, pentru că este cea mai accesibilă și cea mai utilizată platformă la moment. Dar canale de mesagerie sunt mult mai multe și o să vi le menționez puțin mai târziu.
Și așa o frază foarte faină. Dacă ar fi să începem astăzi să construim o rețea socială, vom începe mai întâi cu mesageria. A zis-o Mark Zuckerberg la o conferință de Facebook în 2019. Pentru că cum se dezvoltă mesageriile astăzi, mulți nu și-au imaginat. Au pornit să dezvolte mult mai mult decât aplicațiile de Facebook, LinkedIn, care sunt platforme sociale. De ce ar trebui să atragem mai mare atenție aplicațiilor de mesagerie? Pentru că 46% din toate sesiunile de pe un telefon mobil includ o aplicație de social media sau de mesagerie ca una din primele 3 aplicații deschise. Ce am mai vedere aici? Dacă ați luat telefonul vostru personal și ați dat pe fundal să vedeți câte aplicații sunt deschise, una din primele 3 aplicații deschise, sigur că o să fie ceva de Messenger. O să fie Facebook Messenger, poate fi WhatsApp-ul, poate fi Viber, poate fi Telegram-ul. Și la sigur că majoritatea din noi acest lucru îl avem. Iar acum în pandemie acest lucru în general a devenit și de o mai mare amploare. 6 din top 10 cele mai utilizate aplicații la nivel global sunt aplicații de mesagerie. Eu de ce vin cu aceste date? Pentru ca să vă arăt și să punem accent pe acele instrumente unde real sunt clienții noștri, unde noi real ne putem găsi audiența noastră. Aici este o simplă creștere a Facebook Messenger-ului din 2017 până în 2019. Și din câte vedem, avem mesaje. Câte mesaje sunt trimise între oameni. Avem așa o componentă Active Messenger Bots. Partea de chatbot, ea se dezvoltă la fel. Ea în 2016, în general, mai mic de 100.000. Asta în 2019 deja sunt peste 500.000 de chatbot activi la pagini de Facebook Messenger. Respectiv, ca să înțelegeți, încă este spațiu, încă este loc de mai mult. Concurența încă nu a început să utilizeze la maxim acest instrument. Respectiv, voi aveți unde și este loc de a dezvolta în compania voastră această platformă și acest instrument. Și lunar, deja pe Facebook Messenger, noi avem undeva la 1,4 miliarde de utilizatori, ceea ce este un număr foarte mare. Și este o altă aplicație, la fel, care aparține la Facebook, este WhatsApp-ul. WhatsApp și Messenger creează de 2 ori mai rapid decât Facebook în sine, cu 30% an de an. Asta și vă ziceam, pentru că oamenii sunt oameni, am care cunoscuți prieteni, au cont pe Facebook Messenger, dar nu au cont pe Facebook. Respectiv, mult mai mult încep să utilizeze anume Messenger-ul, pentru că Messenger îți oferă posibilitatea să comunici cu prietenii tăi, să poți comunica cu orice afacere, cu orice pagină de business și în Facebook Messenger puteți face și call-uri unui altuia. Respectiv, acest lucru are loc și în WhatsApp. Așa. Vă arăt aici unele încă alte aplicații care la fel prind priză și se dezvoltă. Pe lângă WhatsApp-ul, Messenger-ul, ele practic concurează unul cu altul. Când Messenger-ul este mai sus când WhatsApp-ul, Messenger foarte mult a avut de câștigat fiind alepit cu Facebook în sine, WhatsApp-ul fiind preluat mai târziu, dar WhatsApp-ul devine tot destul de utilizat, dar ca nivel de reguli, politică, ele sunt aceleași. Practic, dacă învățați ceva la Facebook Messenger, ele foarte mult se aplică și la WhatsApp, pentru că e sub aceeași companie și ei gestionează lucrurile cam asemănător la partea asta de politică de confidențialitate și regularitate, trimitere de mesaje și a crea chatbot în aceste pagini. Apoi mai este WeChat, probabil ați auzit, QQ, Kik, sunt aplicații care la noi nu se utilizează, mult în Asia sunt utilizate. La noi este Viber-ul, bine cunoscut, și Telegram-ul. Așa, o prezentare tot faină am găsit-o acum recent, este din iulie 2020 și aici ne demonstrează perioada de COVID, cum a influențat utilizarea mesageriei în online și foarte mult trebuie să tragi atenția și la vârsta avatarului pe care voi aveți și la vârsta clientului, audienței care de la mic care crește și se dezvoltă. Pentru că în mare parte atenția și focusul trebuie să fie în două direcții, atât în educarea clientului care crește, da, tineretului care o să devină cumpărătorii voștri și audienței care este actuale. Respectiv, de aia de foarte multe ori aduc anumite exemple pe partea de vârstă, ca să vedeți diferența. Și vedem în prima iconiță de la 18 la 24 de ani, 52% a crescut, apoi la 25, 34, 42 și este chiar și vârsta în etate care la fel au crescut, pentru că fiind oamenii acasă au început mai mult să scrie, să comunice și a fost un canal bun de comunicare, de discuții.
Aici este un exemplu cum mesageria depășește creșterea față de social networking, aplicații de social networking, asta cum ar fi Facebook-ul. Este foarte clar prin așa tip de statistică cum se dezvoltă lucrurile. Există 1,4 miliarde de utilizatori activi lunar pe Facebook Messenger, cum v-am spus. Și aici un moment foarte interesant, există peste 80 de milioane de pagini de afaceri pe Facebook. Eu cred că acum poate fi deja mult mai mult, mai ales pentru că asta e o cifră care a fost până la pandemie, nu am o cifră actualizată după. Respectiv, ce înseamnă 80 milioane de pagini? Imaginați-vă că, practic, asta este și concurența voastră. Este statistică mai detaliată pe fiecare nișă pe care voi puteți să vedeți câte pagini sunt, puteți vedea statistică analizată pe fiecare nișă chiar în anumite țări. Cine se interesează, aș putea mai târziu poate să-mi scrie și revin. Această statistică, anume în acest moment, practic aici a venit momentul de aha, că de ce Facebook Messenger, în general, de ce partea de text devine cea mai întrebată. Dacă vedeți, aici este diferența între cum persoanele iubesc numărul de persoane care iubesc să scrie, să facă voice calling, video calling și care nu au o opinie concretă. Deci, din câte vedem, persoanele care vor să scrie crește și devine un număr tot mai mare decât cei care iubesc să sune. Și acest lucru trebuie să vă trezească un interes mai mare asupra mesageriei și să începeți să vă gândi cum investiți în comunicare cu ei. De ce? Pentru că din câte vedem, ce înseamnă ce? De la 18 la 29 de ani, de câte vedem, 61% iubesc mai mult să scrie și doar 20% să facă voice calling. Deci, dacă audiența voastră este de la 18-54 de ani, noi vedem clar că această audiență iubește mai mult să textuiască, adică să scrie într-un Facebook Messenger, dar nu doar în Facebook, într-o mesagerie, poate fi și WhatsApp sau Viber sau Telegram. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că noi trebuie să fim acolo. Noi dacă avem o anumită companie, oamenii nu iubesc să sune, oamenii iubesc să scrie, noi trebuie să existăm în acel loc. Avem un website, avem același live chat, widget care jos e pus pe dreapta de obicei și omul dacă scrie, noi să putem rapid să-i răspundem. Dacă intră Facebook Messenger, în Facebook, în pagina Facebook și vă scrie în Facebook Messenger, voi să puteți răspunde. Dacă a intrat în WhatsApp, voi să puteți răspundeți. Oamenii tind mai mult să scrie și dacă voi nu reacționați, nu răspundeți în decurs, am găsit o statistică recent că un om mai mult de 8 secunde nu prea iubește să stai pe un site, atunci ați avea și voi cam limita asta de până la 10 secunde să puteți să răspundeți. Chiar dacă nu sunteți activi. Aici un chatbot vă ajută să interacționeze puțin cu utilizatorul și dacă nu sunteți pe loc, ca chatbotul să-i menționeze acest lucru și să încurajeze omul să spună cel puțin că salut, nume, prenume sau nume, noi am recepționat mesajul tău, acum la un moment nu este cineva ca să răspundă exact această întrebare, dar ce fac anumite scenarii până cineva se implică, roboțelul să prelucreze puțin lead-ul. E un lucru deja bine cunoscut acum, companiile mari internaționale folosesc această metodă și respectiv astfel vă construiți o bază voastră de clienți care nu îi alungați atât pe site că n-a răspuns nimeni, că nimeni nu e acasă. Același lucru ar fi cum ați bate la ușa unei persoane și nu răspunde absolut nimeni. Și măcar nu este un sunet că stai un pic, acum deschid, acum nu pot, sau ceva măcar de genul ăsta. Nu este nimic, da? Este un gol. Respectiv, omul se duce, omul nu stă. Și am să intru mai detaliat ce presupune un chatbot într-o mesagerie. Și ce puteți voi să faceți. În primul rând, nu este necesar să cunoști programare. Foarte mulți oameni se sperie când aud de chatbot că trebuie să programeze ceva, să facă ceva. Nu trebuie să facem acest lucru. Deja există instrumente, cum este ManyChat, în care voi puteți deja să setați anumite scenarii, flow-uri. Și ce înseamnă când eu zic scenariu flow? Este un drum pe care îl parcurge un client. Voi trebuie să vă imaginați acest drum. O persoană intră, vă scrie salut. Înapoi trebuie să răspundeți la fel amical, salut, cu ce aș putea să te ajut. Iar în dependență de fiecare scenariu, de oferte pe care le aveți, voi trebuie să aveți o continuitate de răspuns. Asta și este interesant, pentru că voi trebuie să creați puțin strategic lucrurile. Voi trebuie să anticipați anumite răspunsuri și trebuie să anticipați anumite întrebări. De regulă, pentru oamenii care au deja de câțiva ani o activitate, lor le este ușor. Cam aceleași întrebări de fiecare dată vin la clienți, nu este nimic nou, întrebările se repetă, respectiv vă rămâne doar să faceți un anumit scenariu inițial automatizat, că după aia să vă implicați voi manual să răspundeți. Un chatbot niciodată nu o să locuiască o persoană. Asta trebuie de ținut cont.
Chatbotul vă ajută să prelucrați lead-ul, chatbotul vă ajută să obțineți un nume, prenume, un număr de telefon sau un e-mail a persoanei. Chatbotul poate să răspundă rapid la întrebări care nu este nevoie să implice cineva. De exemplu, unde vă aflați, sau ce număr de telefon aveți, sau până la ce oră lucrați. Sunt întrebări destul de bază care chatbotul le poate răspunde, poate să arate harta, poate să arate orarul persoanei în comunicare automatizată. Puteți crea cu ușurință un catalog de produse, vă ajută să faci anumite produse, omul le vede, omul reacționează, totul are loc în Messenger. Puteți să prezentați anumite servicii. Aici este un exemplu, Tagare Beauty, cum la nivel de beauty, cum poate fi prezentate anumite servicii, omul le vede, omul poate să facă o programare și totul este făcut de chatbot. Chatbotul acum e că se implică, voi puteți să vedeți live în acest video cum omul interacționează și chatbotul singur îi dă opțiuni de a alege, persoana alege ora, alege data, când să vină la acel salon beauty pentru a se programa la un anumit serviciu. Este destul de simplu, nu este nimic complicat. Din câte vedeți, chatbotul a cerut numărul de telefon pentru a putea confirma oricum persoana dacă real s-a înscris sau nu, pentru că în chatbot omul fain a văzut, a programat data, a lăsat numărul de telefon, dar e bine să reveniți cu concretizare la client, să-i spuneți, pentru că uneori poate să suprapună. Chatbotul poate acum face programarea, dar cineva a intrat în salon sau cineva a sunat paralel și a făcut o programare. Și să nu se suprapună programările. Dacă persoana a făcut programarea, vă puteți suna și lejer să întrebați dacă vă este ok să programăm cu o oră mai târziu, în dependență, sau cu o oră mai devreme, pentru că oricând trebuie să confirmați oricum cu omul la telefon. Din moment ce omul va lăsa acest număr de telefon, ușor sunați și nu vă este de frică să întrebați. Prezentarea posturilor vacante. La fel puteți să angajați. Este o metodă la fel ușor, pentru că omul poate să vadă un post vacant, omul aplică acel post vacant, omul vede acel post vacant, el poate să aleagă în ce domeniu, iar dacă nu i-a plăcut sau nu-i place acel post care i-a prezentat chatbotul poate să-i dea să înregistreze la o notificare. Și dacă la un moment dat nu avem poziție pe sales, pe vânzări, cum apare, cerem persoane să se notifice și cum apare această poziție, noi pur și simplu o activăm și persoana primește o notificare în Messenger că uite s-a deschis, a apărut poziție pe vânzare. Este o chestie la fel destul de utilă, omul poate să o utilizeze și iarăși chatbotul totul lucrează aici. Persoana pe resurse umane ar putea doar la final să revizuie ce s-a discutat, cum, dar cel mai interesant că noi putem integra un sistem de CRM, de care a vorbit și Nicolae înainte de săptămâna trecută, sau un Google Sheets de la Google Drive, în care se ducă toată istoria cu discuția acolo și vă este foarte ușor după aia să gestionați discuția, să o vizualizați. Cam așa arată un scenariu în spate. Iată ce ați văzut voi inițial, o vedeți pe partea de front-end, adică partea vizuală din față, iar cam așa în spate noi setăm lucrurile pe anumite acțiuni, pe anumite triggere, pentru că totul trebuie analizat, calculat și la final să știți care din 1000 de oameni, care și ce a accesat, ce s-a uitat, ce a analizat. E o opțiune, asta este un flow micuț, nu este nimic tare sofisticat în acest scenariu, ele pot fi scenarii mult mai sofisticate, iarăși în dependență de nișă. Iar chatbotul ăsta ManyChat ce vă oferă, puteți să integrați foarte multe platforme externe. De stock management, dacă aveți platforme cu website-ul tău se integrează, poate fi integrat cu CRM-ul tău, de exemplu, foarte mulți poate utilizează AMO CRM sau HubSpot, sau mai este numărul 1 de lume CRM este Salesforce. Cu toate absolut, ele se integrează, se face conexiunea și puteți duce evidența. Iar cel mai interesant, voi puteți crea lead scoring. Eu despre lead scoring n-am atins acest subiect în prezentarea de astăzi, pentru că cu și în curând o să intrăm mai mult în pâine pe partea de suport clienți. Dar ce înseamnă lead scoring? Cum noi măsurăm interesul unei persoane față de un produs sau un serviciu în chat marketing? Același lucru poate fi văzut și în email marketing. Email marketing și chat marketing, ele foarte mult se aseamănă. Doar că partea de email marketing noi facem pe e-mail-uri, discuția, aici noi facem în mesageriile noastre. Facebook Messenger, WhatsApp, Viber, Telegram. Și respectiv, lead scoring-ul poate fi calculat în felul următor. Fiecare companie își setează un scor de puncte maxime care este de succes pentru avatarul său. Iarăși pornim de la avatar.
Să zicem, noi avem 50 de puncte maxim. Ce înseamnă 50 de puncte? Înseamnă că un client care este real gata să cumpere de la noi. Pot fi de la 1 la 10 puncte, pot fi de la 1 la 50, pot fi de la 1 la 100, în dependență câți pași de acțiune trebuie să facă un utilizator ca să ajungă la acele puncte. Eu nu v-aș recomanda să faceți foarte multe, ideal de la 1 la 50, 1-30. Și după aia merge divizarea în jos. Dacă omul a scris la pagina voastră de feedback, a luat prima sa interacțiune să vă scrie: salut, bună ziua, cum pot vorbi cu dumneavoastră? Primul său interes. La acest interes i-a alocat 5 puncte. Apoi persoana, noi cerem numărul de telefon și persoana lasă numărul de telefon. Îi se alocă alte 10 puncte. Și așa voi alocați anumite puncte și voi puteți seta în spate la acest instrument interesul de puncte și cu condiții de if, dacă, pentru că noi partea asta de chatbot se setează prin condiții. Și în dependență când omul deja a acumulat din total 50, a acumulat 30 de puncte, înseamnă că e un om cald, care nu mai este nevoie noi să-i lămurim ce înseamnă produsul nostru, cât de bun e serviciul nostru, să arătăm anumite testimoniale, noi deja mergem direct în vânzare. Și atunci conversia crește foarte mult. Pentru că voi deja știți cât din 100%, 30% din utilizatorii mei au acumulat 30 de puncte. Această audiență este o audiență caldă, care este gata să cumpere, este o audiență care vrea deja să rețineze concret cu prețul produsului meu și poate chiar să fie gata să cumpere. Iată cam în așa format noi trebuie să analizăm produsele, serviciile noastre prin intermediul lead scoring. Acest lead scoring se setează atât în email marketing, eu lucrez cu ActiveCampaign-ul și de ce ActiveCampaign-ul? Pentru că la fel îmi ajută și mă ajută să fac automatizări, exact cum ManyChat-ul, și eu practic le iau și le leg unul cu altul și le pot lega și face acest lead scoring. Și astfel, când voi promovați sau vindeți ceva direct, nu vă mai puneți întrebarea, dar poate prea devreme am vândut, poate prea devreme am propus anumit serviciu. Pentru că orice avatar, orice audiență a voastră, voi trebuie să o încălziți. Nu mergeți cu vânzare directă. Și eu de fiecare dată când ajung la acest aspect și vorbesc cu clienții mei, dacă vor să facă o campanie de vânzare directă, eu mă opresc pentru că le zic că vânzarea directă nu se face în cazul meu. De ce? Pentru că mai întâi cu audiența ta trebuie să discuți, trebuie să te împrietenești. Este exact ca o relație interumană, nu nimic diferit. Noi trebuie mai întâi să cunoaștem avatarul nostru, trebuie să ducem ceva util avatarului nostru și doar după aia putem să cerem posibilitatea de a cumpăra. Iată cam așa. Și toată interacțiunea dată noi o formăm pe lead scoring. De ce să avea nevoie de un chatbot? Și aici aduc chiar anumite exemple. Puteți transmite mesaje relevante, sunteți prezenți și interacționați cu fanii. Fanii ar fi audiența voastră și puteți face vânzări într-adevăr. Acum, în Moldova, încă nu este disponibil sistemul ăsta de cumpărare directă din chatbot. În România, eu deja am implementat și la un eveniment chiar am făcut total vânzări doar prin Facebook Messenger, prin intermediul și cu ajutor la instrumentul de Stripe. Poate ați auzit unii din voi, poate fi conectat și PayPal-ul, dar prin Stripe totul este mult mai simplu pentru user și în România deja Stripe-ul este activ din acest an și sunt vânzări directe. Respectiv, am înlocuit practic platforma de vânzare etichete, care este o platformă online, am înlocuit-o totală pentru client doar în Facebook Messenger și omul a putut să vândă la festival doar bilete în Facebook Messenger. I-am mai adăugat pe lângă Facebook, pe lângă ManyChat, încă un alt instrument, Walletlist numește. El mi ajută ca să pot genera bilete individuale utilizatorilor, clienților, care cumpărând un bilet în Facebook Messenger, el primea biletul și la casă îl scana. Este o chestie foarte faină pentru că astfel mi-a economisit clientul meu 5% pentru vânzarea fiecărui bilet, comparativ cu platformele de vânzare etichete care există acum pe piață. Respectiv, este o posibilitate enormă. Practic, înlocuiește alți intermediari care sunt pe piață și vă dă vouă o șansă de câștig. Care este în general un proces? Aici e un proces mai simplu, organizăm scenarii, integrăm chatbot-ul, plasăm publicitatea, optimizăm rezultatele. Cam așa este o mapă. Eu nu o să intru acum în detalii pentru fiecare. De obicei am un curs de 8 module pe aceste aspecte. Astăzi vreau să vorbesc despre unele momente care vă să fie ușor la finalul prezentării mele, să le puteți activa, să puteți aplica
ca să nu vă blocați. Pentru că, într-adevăr, domeniul este destul de vast, este destul de mare, sunt multe posibilități și e foarte bine să vorbesc nișat. Când zic nișat pe un anumit domeniu, fie pe beauty sau pe Horeca, cum anul ăsta a avut de suferit Horeca și ar trebui să adapteze foarte rapid. Și sunt domenii sau pe e-commerce, pe magazine online. Sunt totuși puțin diferite domeniile astea și eu mă adaptez la fiecare nișă. Iar astăzi încep puțin mai la general să vorbesc, nu o să intru tare mult în pâine la fiecare aspect. Baze strategice, tipuri de comunicare și măsuri și analize. Ce înseamnă la bazele strategice? Este o acoperire maximă. Noi, practic, cu fiecare om interacționăm. Trebuie să ținem cont foarte mult de frecvența mesajelor noastre, iar Facebook Messenger ne pune anumite restricții. Dacă în 2016-2018 eu putem leger trimite la baza mea de 5-10.000 de oameni un mesaj gratuit, păi iată acum am această voie să fac doar în 24 de ore, iar după 24 de ore Facebook mă pune să achit sau trebuie să impun audiența mea să aplice anumite reguli, ceea ce este puțin mai complicat de explicat audienței tale să facă. De aceea foarte mulți deja după 24 de ore merg la sponsor message și fac mesaje sponsorizate. Și dacă nu faceți mesaje sponsorizate, vă recomand să faceți, pentru că acum costurile sunt foarte mici aceste mesaje, iar voi puteți să interacționați cu audiența voastră care v-a scris sau interacționați cu pagina voastră în ultimele 365 de zile. Acest lucru se creează din contul de ad-uri, care la fel este o strategie aparte, dar este și obiectiv de mesaje și este o parte de sponsor message care eu vă recomand să o analizați, să citiți mai multe despre acest aspect. O să intru mai profund în instrumente de creștere puțin mai târziu. Aici este un exemplu iarăși concret. La fel, este un client, vă arăt cum arată un scenariu în Facebook Messenger. Puteți personaliza mesajul, vă adresați la nume prenume, user caută oferta. Pe partea stângă, dacă vedeți, era pe partea la casete Poliplan, astea erau produse pentru un client din România, iar pe partea dreaptă este la Horeca, domeniul de sushi. Și respectiv, pe domeniul de sushi am avut o experiență de un an în care noi am dezvoltat un brand în Brașov și am lucrat un an de zile la dezvoltarea acestui brand și respectiv, practic, cu acest restaurant, în 2016, am început să înțeleg foarte bine și să analizez impactul la un chatbot, cât de bun poate fi. Și astfel, noi timp de un an, practic, am întrecut toată concurența care era pe piață în Brașov. De ce? Pentru că am început să căpărăm audiența. De fiecare dată când lucrez un client, primul lucru ce trebuie să facă acel client trebuie să salveze baza sa de date și să lucreze cu această bază de date, ceea ce foarte puțin eu fac. Recent chiar am întâlnit o persoană, 10 ani are magazin online, are un magazin de e-commerce și când a venit anul ăsta pandemia, a avut de suferit enorm, pentru că online nu exista total, da, are doar un site, dar toate vânzările aveau loc pe recomandări sau prin vizită direct la birou sau persoane care treceau pe stradă vedeau. Respectiv, e o chestie care mă șochează, să ai o activitate online și tu să nu strângi baza ta de date. Acum vă zic, ăsta e activul vostru principal, încercați să vă salvați e-mail-urile, numere de telefoane. Voi pe baza lor puteți atât face reclame cu audiențe customizate în Facebook, pentru a face reclamă atât pe Facebook cât și pe Instagram, cât puteți comunicați cu ei. Având e-mail-ul, puteți face email marketing, dar nu spam, atenție maximă. Nu trimitem în zadar, pur și simplu avem o ofertă, am pus un email și am trimis. Comunicăm. Nu uitați partea de comunicare. Noi comunicăm cu utilizatorii noștri, noi vorbim. Exact. Imaginați că când trimiteți un mesaj de spam, imaginați că trimiteți acest mesaj prietenilor voștri. Cel mai bun prieten, prietenul care voi comunicați în WhatsApp, în Viber, cum reacționează ei? Ei nu o să reacționează din genere, în general poate să comenteze, ceea ce clientul de rând nu prea o face. Clientul de rând ce face? Face unsubscribe, se dezabonează sau în general vă raportează ca spam, ceea ce este mai rău, pentru că dacă vă raportează ca spam, motoarele de e-mail-uri, cum ar fi chiar și Gmail-ul, vă aruncă în jos, în general vă aruncă e-mail-uri voastre în folderul de spam și nu mai ajungeți voi la clienții voștri și open rate-ul, cum se spune, rata de deschidere a mail-urilor voastre, pur și simplu scade drastic. Este o persoană acum în România, probabil ați auzit, este un autor bine cunoscut, Daniel Zărnescu. De ce mă fascinează el pe mine? Eu deja îl citesc în bine 10 ani, pentru că el are un open rate
ajunge uneori la open rate-uri și de 35-40%, ceea ce foarte puțini astăzi ajung. Iar vânzările sale de maxime au loc din primele sale e-mail-uri. Asta este un moment de wow și trebuie să vă notați acest lucru. De ce? Pentru că el, în primul rând, de fiecare dată comunică cu utilizatorul tău, cu clientul său, el știe foarte bine avatarul, foarte bine își cunoaște persoana care citește e-mail-uri sale și când eu zic că citește e-mail-uri sale, deja eu vorbesc de o audiență care el o are în spate de 50-60 de mii de utilizatori de e-mail-uri. El are o audiență destul de mare. Eu cred că el deja, asta a fost câțiva ani când era audiența, eu cred că acum are peste 100 de mii de utilizatori, de contacte și el cu fiecare, el fiecare mail îl scrie foarte bine, el și domeniul de copywriting este bine dezvoltat, el și face cursuri pe partea asta, dar o pornește prin storytelling și vorbește cu utilizatorul său, nu îi vinde direct. Țineți cont de acest aspect. Un chatbot este foarte bine și se asociază foarte bine la domeniul de Horeca, la servicii B2B, servicii B2C. Da, vreau să recunosc că la B2B este mai complicat, pentru că audiența de B2B nu mereu este audiența care tot timpul stă pe canale de mesagerie sau pe canale sociale. O puteți cel mai mult găsi în LinkedIn, iar pe LinkedIn la fel se fac anumite strategii. Voi puteți scrie Messenger în LinkedIn. Dacă vreți B2B și partea de angajări foarte bine, eu vă recomand să vă orientați pe partea de LinkedIn. Restul, partea de Horeca, servicii B2C, foarte bine merge Facebook, Instagram. Dezvoltarea sistemului pentru suport clienți în 2020. Iată, noi acum o să intrăm mai profund și mai adânc în subiectul nostru de suport clienți și astăzi trebuie să fii conectat 24/7, pentru că altfel pierzi audiența. Și atât aici și intră spunem așa, utilitatea unui chatbot. Ce înseamnă are de suport clienți în sine? Să intrăm așa mai pe detalii. Mie de fiecare dată îmi place puțin să intru în definiții ca să fim paralel cu ceea ce discutăm, să nu se primească că eu discut anumite lucruri care nu le pot explica, care nu le explic din bază, de la definiție. Este procedura de a vă ajuta clienții oferindu-le asistență profesională de înaltă calitate, atât înainte, cât și după achiziționarea produselor sau serviciilor dumneavoastră. Scopul este de a-i ajuta să aibă o experiență plăcută și fără probleme compania dumneavoastră. Un lucru foarte des care îl observ, mulți antreprenori, persoane care vând, nu duc comunicarea post-sale, după vânzare cu utilizatorii săi. Este un moment important, pentru că, în primul rând, vânzarea post-sale, voi puteți să retrageți, să scoateți un feedback de la utilizatorul vostru, să aveți o recenzie, iar recenziile astea sunt foarte importante. Din moment ce crește concurența, voi trebuie să demonstrați clientului potențial că voi sunteți mai buni decât acea concurență, că produsul sau serviciul vostru se merită anume de la voi procurat și nu de la concurență. Iar acest lucru, prin cuvintele voastre, greu o demonstrați, iar prin recenziile, prin recomandările utilizatorilor care sunt postate atât pe pagina de Facebook, atât pe site-ul vostru, vă oferă încredere și vizibilitate mai mare, respectiv și mai ales dacă sunt recenzii adevărate, viabile, nu cumpărate, fiind audiență mică în Moldova, noi practic ne vedem prietenii, cunoscuții care au oferit această recenzie și eu rapid pot scrie acele persoane dacă real a cumpărat sau beneficiat de acel serviciu și el poate să-mi confirme că a utilizat acest lucru și lucrează foarte bine recomandările la noi și parte de recenzii, respectiv post-sale voi puteți obține acest lucru. Și să vă îmbunătățiți calitatea produsului sau serviciului pe care voi îl oferiți. Este un lucru important. Altfel, nu o să știți niciodată cum să creșteți corect. Voi așa citiți feedback-ul avatarului vostru, voi puteți îmbunătăți. Respectiv, trageți atenția nu doar la prima parte, cum să vindeți, cum să ajungeți la potențialul client, dar și la partea de după, cum scoateți recenziile din acel utilizator și comunicați cu el. Pentru că în produse, dar tot și în servicii, majoritatea serviciilor, dar mai ales în produse, voi trebuie să readuceți din nou clientul să cumpere de la voi. Nu mereu puteți să vă saturați piața doar cu clienți noi. Tot un moment important. Iar un client nou este de 6 ori mai scump decât un client care e adus. 6 elemente importante pentru a dezvolta cu succes are de suport clienți. Și am să aduc anumite triggere care influențează pozitiv
atunci când noi comunicăm cu audiența noastră. Și o să încep cu partea de personalizare. 33% dintre utilizatorii care au abandonat coșul de cumpărături în anul trecut au făcut-o deoarece a fost neglijată partea de personalizare. E o chestie interesantă și acum, deja în 2020, sunt așa instrumente care voi le puteți integra să interacționeze cu acele persoane care adaugă un produs în coș, dar nu l-au cumpărat. Și respectiv voi puteți reveni la acea persoană atât pe mail cât și în Facebook Messenger cu un mesaj. Salut, nume, pentru că Facebook-ul, având cont pe Facebook, având cont pe Facebook Messenger, voi aveți numele vostru și prenumele deja setat, iar în e-mail, în momentul ce ați interacționat cu pagina, ați downloadat ceva, ați scos ceva, vă salvează și numele la fel și e-mail-ul. Și voi puteți să discutați pe nume cu persoana dată și salut Ion, văd că ai încercat să cumperi un anumit produs, produsul X, îți oferim 10% reducere care expire în 24 de ore și te încurajăm să finalizezi procedura. E numai decât e o procedură așa, e un tricky point să oferiți iarăși un bonus, un cupon de reducere în momentul ce omul a abandonat, pentru că de ce oamenii abandonează, iarăși trebuie să tragem o întrebare, fie că produsul e mai scump, fie că poate a găsit acest produs mai ieftin la concurenți și aici deja se aplică anumite strategii, dar e important să reveniți cu personalizare. Și aici am pus pe partea de abandonare de coș, dar elementar omul când pur și simplu vă scrie în Facebook, în pagina voastră de business, e foarte fain și plăcut când voi o salutați pe nume și reveniți cu mesaj personalizat. La fel, în chatbot acest lucru se poate seta. Și în suport clienți numai decât trebuie să existe chatbot-ul astăzi. De regulă, fără ManyChat, fără instrumentul care eu vă spun astăzi, Facebook vă oferă niște întrebări triggeri la început. Dacă v-ați uita în Facebook, în partea de setări în inbox, este Automated Responses, mai jos este puțin ascuns partea tehnică, dar voi puteți găsi la voi în setări și vă dă niște întrebări standarde la care voi le puteți seta. Omul când scrie să apară în fața acestei persoane și omul când face click să continue cu răspuns. Minusul acestor lucruri că doar prima interacțiune puteți să o setați. Mai departe, dacă omul începe să interacționeze, voi nu mai puteți seta. Voi aveți nevoie de un instrument, cum ar fi ManyChat, în care voi să puteți comunica și să faceți anumite scenarii stabilite din timp. Și doar așa voi puteți sta liniștit și atunci când dormiți, atunci când stați relaxați, când ați terminat orele de lucru, chatbotul se implică și chatbotul răspunde. Și voi puteți seta când chatbotul în orele de lucru să reacționeze într-un anumit mod chatbotul, când voi nu sunteți activ, s-a terminat orele de lucru, să zicem de la 9 până la 6, după 6, să reacționeze chatbotul altfel. Toate lucrurile se pot fi setate, făcute și e bine să le faci pentru că interacționați, în primul rând vă salvați audiența voastră și dimineața când veniți sub partea de suport clienți, automat se implică în discuție și rezolvă întrebarea. Probabil poate să fie servicii de hosting, poate să fie servicii care nu pot fi așteptate. Servicii, iarăși, dacă sunt așa tip de servicii care voi le prestați, care rapiditatea de răspuns afectează foarte mult clientul final, de exemplu, vindeți hosting sau creați website-uri, chiar și când creați website, dacă sunteți din domeniul IT și voi ați creat un website, voi sunteți pe partea de suport a acelui client. Voi trebuie să vă implicați rapid și atunci chatbotul nu mai ce ajută din întâmpinare, dar omul trebuie să implice să rezolve întrebarea respectiv. Astăzi rapiditatea contează extrem de mult. Este așa un moment SMS support. La noi, cu părere de rău, iarăși se face mult spam pe SMS-uri. Noi primim anumit spam și nu este un marketing frumos în cadrul acestui instrument. Dar SMS-ul e un instrument foarte bun pentru că open rate-ul său de 96%, rata de deschidere. Dacă în Facebook Messenger este de 86%, păi în SMS este de 96%. Pentru că SMS-ul este ceva foarte personal. De obicei, noi deschidem toți SMS-urile noastre și de multe ori rămânem frustrați dacă ni se aruncă un mesaj care nu este bine gândit. De ce n-ați trăcui și în loc de număr telefon care este mesajul pe SMS să aruncați un link, atenție, un link care duce spre Facebook Messenger și omul poate comunica mai departe, pentru că voi pur și simplu trebuie să reactivați omul. Într-un SMS știți exact cum omul răspunde. Și dacă omul a lăsat, s-a înregistrat pe un site, s-a făcut o cumpărătură, e fain și plăcut să vină un SMS cu confirmarea acelei cumpărături,
să vină un SMS să vă facă o recenzie care puneți link-ul paginii voastre de Facebook și intră pe Facebook, vă lasă o recenzie la pagina voastră de Facebook sau mai fain să lasă recenzia pe site. De ce pe site? Pentru că voi ați putea să coordonați acest aspect, pentru că pe Facebook apare deodată public, iar pe website-ul vostru de regulă nu o să apară deodată public. Trebuie să dați voi confirmarea de apariție. Site-ul totuși îl puteți controla voi. Facebook pagina nu o puteți controla voi în totalmente, este reglementată de Facebook. Și mai bine să fie un link spre site-ul vostru, omul a lăsat recenzia. Dacă omul a lăsat o recenzie negativă, voi numai decât să interveniți. Pentru că dacă el lasă o recenzie negativă, iar voi n-ați intervenit, iarăși poate să apară discuții pe online, omul poate să facă un screenshot și să înceapă a vorbi de rău de compania voastră, ceea ce iarăși nu este binevenit. Cum a lăsat cineva o recenzie negativă, voi puteți să vă implicați. Iată de ce și oamenii, practic, au tendință să se descarce pe online, au tendință să se descarce în grupe închise, au tendință să se descarce profiluri de Facebook personale, pentru că voi nu oferiți posibilitatea de a se descărca la voi, să se plângă pe voi direct. Și dacă ați implicat acest lucru, ați fugi de riscul ca să vorbească negativ în public. Tot timpul trebuie să încercați să remediați conflictele de la prima persoană și să-i dați posibilitatea omului să vină la voi, pentru că oamenii nu o să vă cate pe Facebook, să vă scrie în privat că a fost nemulțumit de ceva, foarte puțin o fac. De regulă, oamenii brusc cum au o nemulțumire, dacă nu este posibilitatea, nu ați dat pușit voi un mesaj spre el o să-l arunce public pe canalul lui. Și marketingul de omnichannel. Este altfel un domeniu destul de nou, inovativ. Iată acea posibilitate care v-am zis-o, că omul a intrat în site, omul a adăugat produse în coș, omul n-a cumpărat, la voi ați revenit cu un SMS la el, salut, sau cu un email, salut Ion, văd că ai adăugat produsul în coș, păi ăsta este domeniul de marketing omnichannel, ăsta este domeniul omnichannel, pentru că voi ați conectat cu alte canale unificat. Dacă unul dintre obiectivele noastre este să îmbunătățiți satisfacția clienților în 2020, o prezență omnicanal este o modalitate eficientă de a face acest lucru. Și 40% dintre consumatori nu vor cumpăra produsele unei companii dacă nu își pot folosi canale preferate, arată un studiu Salesforce. Iar canalele preferate sunt, dacă urmează de canale preferate, este același, Facebook Messenger. De exemplu, eu m-am abonat la canalul vostru a companiei voastre pe Facebook Messenger. Cineva poate să abonat pe Viber, cineva poate pe WhatsApp, cineva poate în Telegram. Cu părere de rău, atât în WhatsApp este destul de greu să creezi un chatbot. În primul rând, nu este public API-ul de a crea chatbot. Ca să poți crea acum în WhatsApp un chatbot, trebuie să apelezi la anumite companii. Iar din cauza că nu este public, pentru că aplicarea la partea de chatbot trebuie să faci o cerere, trebuie să o transmiți la WhatsApp, WhatsApp-ul analizează și el decide dacă vă deschide sau nu. Și este contra cost și multe companii aplicarea este gratuită, dar companiile care oferă acest lucru și să devin parteneri, pentru că poți deveni partener oficial cu WhatsApp, sunt anumite criterii, ei iau un plan tarifar mult mai mare. Respectiv, nu toți își pot permite să-și facă un chatbot pe WhatsApp astăzi. Sperăm și Facebook a promis că în curând o să deschidă acest lucru, respectiv o să deschidă și API-urile ca să putem în direct scrie pe Instagram. Cum o să fie aceste lucruri disponibile totalmente? În același ManyChat o să puteți automat crea chatbot și nu doar în Facebook Messenger, dar și în Instagram direct și în WhatsApp. Eu cu nerăbdare aștept acest lucru, va fi fenomenal. Segmentarea audienței, iar un aspect care trebuie tras atenția. Când un client potențial vine pe chat-ul de pe website cu o întrebare, nu răspundeți doar la aceasta și închideți chat-ul. Acest lucru creează o experiență slabă a clienților și o oportunitate ratată. În schimb, puneți întrebări ca să îi implice în discuții și colectați date segmentare valoroase care ajută la generarea de conversii. Când persoana întreabă dacă bună ziua pe chat-ul de pe website, aveți acest produs, nu răspunde doar prin da sau nu, că la un moment nu este în stoc. Încercați, și chatbotul vă poate ajuta aici, să încercați să scoateți prin anumite întrebări cât mai mult detalii de la om. Unde se află, ce tip de produs îi place. Dacă la un moment nu aveți acest produs în stoc, încercați să faceți vânzare. Următorul punct o să fie despre asta. Dar e foarte bine să faci segmentarea, pentru că după ce ați făcut segmentare, voi puteți să știți cum vă creați audiențele în reclame. Că este părinte, că este mamă cu copil, cât are copilul. Anumite detalii, iar în dependență de nișă. Mie este foarte greu să generalizez aspectele, pentru că sunt diferite domenii, dar nu încercați prin întrebări să scoateți cât mai mult detalii la om, pentru că detaliile se segmentează, se salvează în spate,
pe anumite triggeri și se numește așa câmpuri custom fields, adică câmpuri personalizate a utilizatorilor. Și salvându-se în spate, după aia când faci o reclamă, foarte ușor vă selectați și vedeți, astăzi când aveți anumite produse pentru bărbați, selectați doar audiența de bărbați, faceți o campanie doar pe cei bărbați. Iată un exemplu elementar care foarte mult contează. Dacă aveți o bază acum de e-mail-uri sau de audiență de 5.000 de e-mail-uri, de 10.000 de e-mail-uri, faceți un formular de segmentare într-o campanie de email marketing și prin anumite întrebări, 5-10 întrebări despre avatarul vostru și să divizați audiența, să vedeți 1.000 cine sunt, dar cine sunt alte 3.000 de oameni. De exemplu, 1.000 sunt bărbați, 9.000 sunt femei sau invers, să știți cu cine comunicați. După aia o să fie foarte ușor să creați content și să puteți crea mesaje de vânzare. Integrarea cu sisteme de vânzare. Multe echipe de asistență nu își maximizează canalele pentru generarea rentabilitatea investiției. Asta și am în vedere. Când o persoană vă întreabă de un anumit produs și voi nu-l aveți în stoc, nu încercați, nu închideți chat-ul ăla, comunicați. În chatbot asta și practic încearcă să facă. Captarea unui număr telefon și un e-mail, practic asta și vă dă un plus valoare față de concurenți, pentru că dacă persoana s-a interesat acum, dar nu a găsit produsul, dar ați putut să o ajutați cu o altă întrebare sau ați putut să-i spuneți că cum apare produsul, eu vreau să vă notific să fiți prima persoană care primește acest produs și poate o să vă ofer chiar un cupon de reducere, doar ca să-mi lăsați, doar pentru a vă putea transmite, am nevoie de e-mail-ul vostru. Persoana vă lasă e-mail-ul. În general, oamenii încă numărul telefon devine destul de personal, încep să fie reticență pentru a lăsa. Dar un e-mail persoanele încă lasă, respectiv încă nu este atât de frustrant. În state, în Occident, este supra-saturată piața cu partea de spamuri. La noi încă nu e chiar atât de spămuit, dar iarăși, ați primit e-mail-ul, nu face spam, trimiteți mesaje inteligente, mesaje să comunicați cu audiența voastră, cum ați comunicat cu un prieten. E foarte important acest lucru. Așa, puțin ieșim din paranteze, comunicarea pe Messenger e cum ați fi la o cafea cu un prieten. Comunicarea pe e-mail e cum ați fi la un pahar de vin. O ceașă de cafea destul de repede merge. Rapid o savurați. Iar dacă un pahar de vin durează mai mult, respectiv o faceți ca într-o poveste, ca un storytelling. Un exemplu de captare a utilizatorului este live chat-ul de pe website. Și cel mai interesant că anul ăsta, Facebook-ul a implementat posibilitatea să vă scrie în acest Facebook Messenger nu doar persoana care este logată la Facebook, înainte era doar așa, dar acum ar putea să vă scrie și o persoană care este ca oaspete și el se salvează ca oaspete în audiența voastră și iarăși este o mică strategie cum să-l captați ca el să se aboneze, să fie motivat să lase cel puțin e-mail-ul ca să puteți continua cu el discuția. Și aici o atenție foarte mare, pentru că aveți Facebook Messenger, focusul pe cei care sunt din Facebook, dacă nu este conectat la Facebook, el poate să vă lase e-mail-ul, foarte simplu, și mai departe comunicați pe e-mail cu el dacă așa a dorit o persoană. Aici sunt toate metode de captare a unui utilizator. Astea sunt metode de creștere. Și recent în grupul în Telegram era o întrebare, cum ne creștem audiența? Păi iată, aici este un exemplu clar cum o puteți face. Voi puteți face prin postările din Facebook pe pagina voastră de Facebook, pagina de business am în vedere. Iar ManyChat-ul, instrumentul ăsta, vă oferă posibilitatea ca acele persoane care vă comentează la o anumită postare sau la toate postările, depinde cum voi setați acest lucru, automat se activează Messenger-ul și o să revină cu o întrebare la el. Da, fereastra de Messenger se reactivează automat de moment ce persoana a comentat la o anumită postare din pagina voastră. Respectiv, cum și după aia când el începe să reacționeze deja în Messenger, l-ați captat. Iată prima metodă. A doua metodă, reclamele. Reclamele pe care voi le creați. Atât reclamele din Facebook, cât și reclamele din Instagram. Dacă și nu aveți cont de Instagram, chiar dacă vede persoana în Instagram reclama, când face click, numerește în Facebook Messenger și mai departe continuă discuția. Iarăși ați captat persoana. Messages Existing List, asta ar fi comunicarea și re-engagementul sau în Facebook puteți oferi linkuri și este legat deja strict de canalul de broadcast, așa se numește ManyChat. Asta e canalul în care voi puteți trimiteți în masă mesaje. Pe buton care poate fi plasat pe site, poate fi un buton în care, la fel, dacă ai nevoie de suport, click aici, noi te vom ajuta. Omul face click, nimerește în Facebook Messenger. În Facebook Messenger chatbot-ul se activează, salut, cu ce te pot ajuta, văd că ai o anumită problemă, pentru că
Noi practic știm de unde vine client de fiecare dată. Noi dacă știm că este din reclamă, noi facem mesaj ca pentru reclamă. Dacă noi știm că vine din postare de Facebook, noi facem ca pentru Facebook, pentru acea postare exact mesajul. Totul se poate seta. Și respectiv dacă omul a făcut pe un buton, a făcut click, noi știm de pe care buton, pentru că noi l-am setat anterior. Plugin. Ce înseamnă plugin? Dacă ați văzut, este legat aceeași parte de pop-up care apare pe site, poate fi sus, poate fi jos, apare ceva. Este când are momentul de a lăsa site-ul, de exemplu, omul vrea să închidă acel site, poate să apară rapid un pop-up în care să încerci să dai un cupon sau reduce persoane. Probabil, la sigur, ați văzut așa tip de strategii de marketing. Și este linkul direct care îl luați, îl puteți pune într-un e-mail, îl puteți pune în orice text scris în Facebook sau pe blogul vostru sau pe site-ul, scriind articole. Și aici, unul din cele mai utile instrumente este QR code-ul, care poate fi utilizat în mediul offline. Dacă toate instrumentele astea sunt pentru mediul online, QR code-ul este pentru mediul offline. Voi în așa fel, și acesta este un QR code real, puteți să-l testați, faceți scan, o să vedeți cum el lucrează, este pentru domeniul de Horeca. Aici am gândit pentru problema de Horeca, am gândit o strategie de prezentare a meniului. Toți eram destul de reticenți când trebuia să ieșim din pandemie, că o să ne ducem pe localuri și nu vrem să atingem meniul care este acolo, care să ne dea de hârtie. Poate fi lejer plasat acest QR code la masă și omul poate să scaneze, să primească un meniu. Este prezentarea și este exemplu schematic cine scanează, care îl arată. Și ce interesant, dacă nu sunteți domeniul Horeca, oricum, sau aveți un magazin fizic, oamenii vin la casa voastră, da? Oamenii vin la casă să cumpere ceva. Voi puteți fixa acest QR code în care îl motivați pe om să scaneze, oferindu-i ceva înapoi, dar astfel voi asprinde audiența. Și ce se primește aici? Atât din online, cât și din offline, voi ați prins toată audiența. Și omul, dacă a făcut o cumpărătură offline, îl motivați, îi dați ceva înapoi ca să scaneze acest QR code și cereți recenzie, cereți feedback la ce a procurat, dacă i-a plăcut produs, poate dacă i-a plăcut de servire în local. Este o chestie foarte faină. Eu recomand să utilizați la maxim aceste instrumente care există acum. Transformă conținutul tău într-o conversație. Eu de multe ori acest lucru repet și totul spun, într-o conversație. Nu dați întrebări închise. Încercați să faceți ca omul, nu prin da sau nu da, omul să explice, omul să intrați în nevoia lui. Dacă voi începeți să discutați, spunem așa, să faceți felii durerea utilizatorului vostru, clientului vostru, o să vă reușească să aduci o soluție potrivită. Este din start acest lucru gândit și așa lucrează. Și legea reciprocității, nu uitați de această lege. Dacă dai ceva gratuit înapoi, clientul o să simte vinovat, așa e natură, că parcă vrea să-ți cumperi ceva de la tine. Nu o să poată să cumperi, cel puțin poate să-ți lase o recenzie sau să-ți lase un sfat. De aia, de multe ori eu vin. Inițial, dați ceva util. Același sfat, omul când vine la tine și cumpără ceva, el cumpără din câteva considerente. Da, sunt trigger. Este care o durere, vrea să rezolve o anumită problemă, el caută o soluție. Și dacă tu îi arăți soluția, dar tu trebuie să o cumperi, omul celălalt să vă trimită, pentru că se primește că parcă tu foarte agresiv vii la el încă nu știe cine ești tu, cum te numești, multe ori nici compania nu este vizibil, dar el deja vinde. Dar imaginați dacă în momentul are o anumită durere, voi ați dat o anumită soluție gratuit, omul o să înceapă să intereseze mai mult despre voi, omul se bucură, omul încearcă să descopere cine sunteți voi, dar de unde știți de soluția mea și în formatul ăsta legea reciprocității lucrează, că după aia el o să fie foarte deschis să intre, să cumpere de la voi, să vă lase o recenzie. Asta e o chestie în care marketing se folosește la greu astăzi. Aplicații de ManyChat la mobil. Iarăși un avantaj foarte mare la ManyChat, că voi puteți să îl downloadați ca aplicație după aia, atât pe Android cât și pe iOS, și puteți duce evidența discuțiilor voastre. Din câte vedeți, este și așa opțiune de SMS, este așa pe lângă Facebook, este așa butonaj SMS sub numele Guțu Ion. Din păcate, încă în Moldova, cât și în România, pentru că de multe ori lucrez cu clienți din România, încă nu este opțiunea de SMS în zonele noastre dezvoltată. Adică nu este
accesibilă. Această opțiune este la moment accesibilă în state, este accesibilă în UK și pare și în Belgia, dar în curând o să apară. Când o să apară acest lucru, o să putem face un marketing calitativ prin SMS. Și cum anume? Voi puteți da anumite întrebări în SMS, voi puteți seta anumite cuvinte cheie în spate și omul, independent de cum o să răspundă la SMS, o să activeze scenarii de discuții. Eu cu nerăbdare aștept acest moment, pentru că imaginați că asta este o nouă eră. Că asta nu e cel spam care vă primiți de fiecare dată pe SMS, dar asta să începe o comunicare, o conversație calitativă cu audiența ta. Vii prin întrebări, vii și nu pensaj direct, dar tu încerci să afle clientul tău, să afle care este durerea acelui client. Și atât o să fie posibil SMS-ul. Eu, ce vedeți aici, este testarea mea din UK. Prin Marea Britanie am putut să testez anumite lucruri și cum o să apar la noi, vă zic, o să fiți foarte mulțumiți de opțiunea dată. Acum putem trimite e-mail direct din ManyChat. Dacă nu aveți ActiveCampaign sau mai este majoritatea care folosesc MailChimp, eu vă recomand să trecem la ActiveCampaign pentru că puteți crea sistem de automatizare și în ActiveCampaign la fel este procesul de CRM. Pe lângă este CRM este și eu lucrez cu cel CRM-ul din ActiveCampaign pentru că este mai avansat și de regulă sunt așa la ale mele, eu mult folosesc și implementez la clienți instrumente din Occident, deoarece sunt mult mai bune ca structură și ele toate comunică. Am avut anumite erori și bug-uri cu chestia asta, dar startup-urile care din Silicon Valley pornesc, care se dezvoltă din state, ele au un protocol bine definit din start și după aia ele foarte ușor se integrează cu diferite alte instrumente care voi le puteți implementa pentru compania voastră. Ceea ce înseamnă cei din CSI, puțin ei urmăresc tendințele de acolo, ei practic copii tendințele de acolo, copii instrumentele, dar de multe ori la integrări dau erori și au conflicte. Iată de ce eu am trecut pe partea de ActiveCampaign și CRM-ul tot la fel din ActiveCampaign îl promovez. Astăzi nu o să intru în detaliu pe acest aspect, dar vă zic, dacă nu aveți ActiveCampaign, nu aveți MailChimp, puteți astăzi folosiți același email din ManyChat. Foarte fain, voi puteți să creați un titlu, imagine, butonașe de a vizualiza fie website-ul vostru, fie de a intra într-o discuție. Și asta și vă recomand și vă încurajez. Ați făcut un email, dați întrebări la utilizator în acel email, dați întrebări la final, ca omul să vă răspundă, să facă reply, să intre să comunici cu voi. Dacă voi reușiți la audiența voastră să-i provocați să vă răspundă, să știți, conversia crește enorm de mult, pentru că un om care a dat reply, el cheltuie energia sa personală. Omul a citit și n-a închis mail, dar a dat reply pentru că l-a motivat să vă răspundă vouă. Vă imaginați câtă energie el depune, vă alocă din timpul lui personal să vă răspundă la un e-mail de vostru care este pe soluția lui. Da? Vine cu o întrebare, cu o soluție și voi mai dați întrebări ca să-i dați soluția 100% viabilă pentru acest client. Și el e deschis să vă comunice, pentru că el e interesat în a procura acea soluție. Pur și simplu nu este gata și el nu are încredere în voi. De aia și voi încercați să comunicați. De aceea trebuie să facem conversație. Wow! Noi am ajuns la bonus. Ce este bonus? Am creat un sistem de pâlni de vânzare pentru webinarii. El este un sistem care voi puteți să-l downloadați, este cu linkuri, activ. Cum îl puteți primi? Foarte simplu. La final o să vă dau am link-ul meu, da, de Facebook, gutsu.ion, în care eu vă recomand cei care vor acest bonus îmi scriu și eu am să pot să vă dau link la un sistem de pâlni de vânzare pentru webinarii. Tot ce vă cer de la voi, doar să faceți un feedback la ceea ce am discutat astăzi și cu mare plăcere, dacă aveți anumite întrebări, să mi le puneți. Și sistemul de pâlni de vânzare este destul de util. Cum îl primiți, cum îl analizați, este o structură detaliată, cum ați putea face webinarii pentru a vinde un produs, un serviciu. Iar astăzi, din câte știm, webinarele prind priză și nu vă gândiți că nu mi se potrivește un webinar. Și, în general, astăzi, atât pentru servicii cât și pentru produse, dacă iese persoana în față și pentru că am o problemă acum cu unii clienți, că nu este cine să iasă în față să comunice. Conversațiile când au loc, e foarte bine să aibă loc din numele unei persoane. Și ar fi bine să fie persoana care reprezintă acel brand, persoana care prestează acel serviciu, persoana de bază. Pentru că
Astfel, mai ales în 2020, branding-ul personal prinde cote maxime. Și e bine să veniți cu webinare. Webinarele sunt gratuite, nu trebuie să le faceți cu vânzare. Pentru că în cadrul webinar voi vă prezentați pe voi cine sunteți, voi prezentați produsul vostru, voi prezentați clientela voastră, voi prezentați testimonialele voastre, totul este gratuit, omul nu plătește pentru nimic. Omul dintâi face cunoștință cu voi, voi îl implicați într-o comunicare, într-o conversație. E bine să fie webinarele tot așa, cu răspunsuri, întrebări și după aia să trimiteți aceste persoane pe anumite pagini care la fel ei le pot utiliza și să le mai oferiți ceva gratuit ca să le scoateți baza de date, un e-mail, schimbă un e-mail care omul poate să-l iese lejer, dar primești ceva înapoi, ca după aia să comunicați cu el și să puteți să faceți după aia vânzarea. Iată, tot tipul sunt pe aceste aspecte și pe asta și recomand tuturor să facă. Iată, dacă căutați moneychat.com în Google, este acest link sau cine o să mă contacteze, eu am să dau link-ul direct și plus la asta sunt deschis absolut toți din cadrul acestui curs să mă abordeze. Eu am să vă ajut să faceți setarea absolut gratuită, inițială, cu pagina de Facebook și am să vă dau poate și anumite sugestii sau feedback pe nișa voastră, pentru că contează și aici anumite aspecte, cum creiem și vindem produsul nostru. Iată cam așa, cât timp a trecut la noi. Așa, 1:15. Ion, tu mai ai vreo 3-4 minute până se conectează următorul vorbitor. Super. Să vedem dacă sunt ceva întrebări sau poate îți mai aduci tu aminte ceva exemple care ai putea să ne le mai oferi. Tu vezi comentariile? Da, eu le văd, am văzut ceva, stai un pic să close video, așa. Așa, era o întrebare, cum poți lega mesageria cu site? Eduard întreabă. Este un cod pe care îl poți pune în spate, el este generat de platforma dată și îl poți seta leger, odată setat, sau e recomandabil să-l faci, să-l pui în Tag Manager. În general, toate coduri legate de tracking să fie în Tag Manager inițial puse, același pixel care îl ai pe site. Probabil de Tag Manager va vorbi Tudor Plăcintă, presupun, la lecția lui. N-am vorbit, da? Dar dacă vrei, poți să-i explici în câteva cuvinte, că nu toți înțeleagă, sigur. Ca să nu faceți multitudini de coduri pe site-ul vostru, care ele la fel mai greunează și site-ul, ce ține coduri de chat, ca asta cu Facebook Messenger, codul de pixel care vă trăcuiește audiența de la Facebook Ads, codul de la Google Analytics, codul de la Yandex, codul de la Bing, Yahoo, ca să nu puneți atâtea multe coduri în secțiunea de header a site-ului, intrați pe Google Tag, vă faceți un cont și toate aceste coduri le plasați, doar un singur cod puneți pe site-ul vostru, este de la Google Tag, iar restul codurilor le puneți în acel Google Tag. Poate teoretic sună ușor, dar presupun că când începi să faci tehnic, nu-i greu deloc, vă zic, că e destul de simplu, dar dacă să nu vă complicați, este în secțiunea de header, persoana care vă face site-ul, ei știu. Îi dați codul, se generează un cod în spate și ușor setează. Da, și automat apare. Cum a spus codul, ați activat în ManyChat widget-ul de creștere a audienței prin live chat, automat apare, da, chat-ul pe site. Simona zice, nici teoretic nu sună ușor. Așa. Asta până ce nu încercați. Da, până nu încercați. Digitalizarea s-a dezvoltat, noi practic trebuie să cunoaștem anumite aspecte. Dacă înainte poate parte de cod deloc nu trebuie de știut, astăzi să știți că se dezvoltă instrumente care se dau practic white label, se dau ca spune așa, de bază în care voi aveți posibilitatea să vă dezvoltați acel instrument. Așa o tendință interesantă în general apare, voi puteți să achiziționați, să cumpărați un anumit instrument, tool, chiar și același ManyChat la fel. Este opțiunea de aplicații de ManyChat care voi puteți să le creați de sine stătător sau cu ajutorul unui programist pe care le puteți alipi. Și astăzi este tendința de dezvoltare. Asta înseamnă că puțin câte puțin, un limbaj de coding ar trebui să-l studiem.
Dar nu trebuie să vă speriați pe chestia asta, pentru că dacă vă place ce faceți, asta e important. Sunt persoane care asta iubesc să facă, asta încep să învețe și să facă. Și e important să vă placă ceea ce faceți și să aveți conversații plăcute cu clientela voastră, în primul rând. Mersi mult, Ioan. Eu am să te rog să-mi transmiți prezentarea ta, pentru că eu am să le transmit la toți participanții și respectiv ei o să aibă contactele tale și o să poată să te contacteze. Ioan la noi este și în chatul de Telegram, așa că puteți să-i scrieți, nu vă rușinați. Da. În fiecare marți și joi. Lumea îți scrie feedback? Da. Este și o întrebare. Este efectiv de făcut automatizarea prin ManyChat, având în vedere că toate produsele se fac personalizate cu nume, date, caracteristice persoanei. Așa, este efectiv de făcut automatizare prin ManyChat. Da, pentru că în automatizarea voastră, chatbotului indicați când și la cine să adreseze și cum să adreseze. Totul asta se poate seta. Asta și este interesant. Noi de fapt în spate facem scenariul general, da? Dar chatbotul se adresează exact cu numele persoanei, pentru că noi îi indicăm unde și ce să citească. Și până intrar mult în tehnic, dar da, e posibil, pentru că chatbotul înțelege să adreseze, nu o să adreseze la toți cu același nume, este clar, o să adreseze cu nume personalizat. Chatbotul salvează anumite coduri, câmpuri personalizate și poate să adreseze persoane. De exemplu, că chiar vă duc exemplu în Timișoara, când am văzut biletul. Mesajul standard și am făcut un buton de meniu la Messenger în care persoana când ajungea la festival, ca să nu caute unde a salvat biletul, că e pe mail sau unde este el, automat avea un buton, vezi biletul tău aici, care la mine e standardizat, dar individual fiecare persoană care apăsa, îi se arăta doar biletul său. Și persoanele le plăcea foarte mult, pentru că brusc găsea biletul în dată și nu trebuia să-l caute în altă parte. Iată, așa ceva se poate crea într-un chatbot. Bine, în caz de ceva, Ioan, eu cred că tu poți să mai stai vreo 10 minute în chat, în caz că mai apar întrebări. Ok. Dacă vrei, poți să te uiți și la următoarea prezentare a noastră. Eu îți doresc o seară frumoasă și îți mulțumesc din nou pentru tot timpul acordat și pentru informația care mi-ai oferit-o astăzi. Și sper să te mai vedem și la alte cursuri organizate. Da, vă mulțumesc foarte mult și vouă pentru invitație și pentru persoanele care m-au ascultat și au investit puțin timp să mă asculte. Eu sper că ceva util am învățat. Mersi. Primul pas, intrați în ManyChat, logați, e o logare foarte simplă, 2 pași cu pagina voastră de Facebook și începeți să testați. Nu vă temeți că nu vede nimeni ce faceți. Testați în gurei, vedeți ce și cum, aveți întrebări, îmi scrieți personal deja după asta. Mersi mult și seară frumoasă. Da, seară bună. Pa, pa. Dragi colegi, în continuare, noi de fapt avem o surpriză pentru voi. O avem în ospeție pe Elena Agrici, dacă spun corect familia. Elena de curând a primit o poziție de reprezentant Frisbo în Moldova. Frisbo de fapt este un produs nou pe piață pe care noi l-am văzut în online cu câteva zile în urmă și am invitat-o pe Elena să fie parte din Startup Academy. Din fericire, ea a acceptat această invitație și o să vă dea mai multă informație despre acest produs. Eu cred că el este unul util antreprenorilor locali, dar mai multă informație de la Elena. Bună! Bună tuturor! Mă bucur să mă aflu azi aici. Într-adevăr, noi abia săptămâna trecută am făcut lansarea pe piața din Moldova și deși așteptam și eram cumva sigură că o să existe un mare interes, m-am bucurat să văd de fapt dublu sau triplu interes față de ceea ce ne propunem să realizăm pentru Moldova. E o companie care există în România deja de mulți ani și în ultimii ani s-a extins în 8 țări din Europa. Dar în Moldova vorbim despre Frisbo, de fapt vorbim despre un nou tip de serviciu care a apărut pe piață și un nou tip de serviciu care vine să servească anume business-urilor mici, mijlocii, care vor să treacă în lumea online, da? În e-commerce. Deci eu am pregătit o scurtă prezentare, o să trec peste ea, după asta contez pe faptul că
pot să răspund aici la întrebări sau oricând stau la dispoziția tuturor. Deci, cum am zis, Frisbo există deja de mai mulți ani pe piața din România. Și a apărut deja prezentarea? Da. Ea nu este la noi, vezi? Nu este, da? Ok, imediat. Mai încerc o dată. Să-mi zici, te rog, dacă este bine, da? Ok, există de mai mulți ani în România și a apărut ca necesitate de optimizare a proceselor pentru companiile mici și mijlocii, în primul rând, dar și pentru companiile mari, cum am zis, în optimizarea proceselor de vânzare și logistică și curierat. Noi ne numim Uber pentru Fulfiller și o să explic asta mai departe de ce. Câteva informații, stați că prezentarea mea chiar frânează. Este. Deci, de când ne-am lansat și mai ales în ultimii ani, înregistrăm pe piața europeană, cum am zis, suntem în România, Ungaria, Slovacia, Polonia, Germania, deservim Austria, Bulgaria și în fiecare țară înregistrăm lunar o creștere de 5-10%. Avem practic 15 depozite sau hale partenere sau vorbesc de rețele de hale. Avem peste 100 de magazine sau afaceri cu care colaborăm și suntem prezenți în 8 țări. Sper că este ok dacă prezentarea este în limba engleză, după asta pot să ofer mai multe informații în limba română, dar ca idee cine suntem noi și care este scopul nostru. Deci, în principiu, în comerț electronic tradițional, toți distribuitorii au de făcut la un moment dat investiții masive în depozit. Dar ca producători, indiferent dacă ești producător mic sau mare, majoritatea depind sau au o afacere care este sezonieră. Și atunci apare problema când tu ai cheltuieli mari, fie că e vară, fie că e iarnă, cheltuielile sunt mereu aceleași. Vorbim de resurse umane, vorbim de însăși achitarea fie ca arendă sau în proprietatea depozitului și tot așa mai departe. Ce facem noi? Noi, practic, preluăm povara asta care o au business-urile și preluăm logistica, preluăm onorarea comenzelor, stocăm marfa la noi în depozit sau în depozitele partenerilor noștri despre care vorbeam, ne ocupăm de ambalare și livrare după rigorile exacte care le are compania mic sau mare, clientul nostru de fapt, facem livrarea către client. Clientul poate să gestioneze atât stoc, numărul de comenzi care s-au livrat, tot ce se întâmplă de la birou, adică printr-un soft. Asta de fapt și este avantajul nostru. Oferim un soft și totul are loc prin cloud. Deci logistica, chiar la noi, să zicem Moldova, o țară mică și oricum să organizeze o logistică bună este complicat. Nu mai vorbim de momentul în care vrei să te extinzi pe o piață internațională sau vrei să te duci în Europa, în care apar alte legi, alte rigori, piața este foarte fragmentată și atunci tu practic ești, în loc să te ocupi de promovarea vânzărilor, să crești calitatea produselor, să te ocupi de promovarea produselor, tu ai această mare povară legată de logistică și legată de penetrarea piețelor străine, anume din perspectiva asta a depozitării, livrării și tot așa mai departe. Ce am făcut noi și ce facem noi? Nu construim hale, nu investim în depozite în fiecare țară care o avem, dar colaborăm și avem parteneri în fiecare țară. Există diferite tipuri de produse și fiecare tip de produs are anumite condiții de depozitare. Obligația noastră pe fiecare piață e ca să conectăm un anumit produs cu hala care corespunde cerințelor. Astfel asigurăm că dacă cineva, de exemplu o vinărie din Republica Moldova,
vrea să ajungă pe piața din România, noi o să fim siguri că vinul va fi depozitat anume în hala care poate și are autorizația necesară de a stoca vinul. Și exact astfel, după formula asta, lucrăm cu toate țările. În fiecare țară avem o rețea mare de depozite. Ce se mai întâmplă? În unele țări, chiar dacă nu, de exemplu în Austria, nu avem halele proprii, dar lucrăm prin depozitele din Bratislava. Asta ne permite ca să avem livrări next day și tot așa mai departe. Deci lucrăm după principiul Uber. Halele partenere lucrează cu softurile noastre, la fel și clienții. Și practic noi suntem puntea asta între depozit, curier și clientul propriu-zis. Deci, cum am zis, conectarea se face, deci totul este foarte automatizat. Contăm și, de fapt, punctul nostru forte sunt softurile care le avem, în care s-a investit foarte mult. Compania, depozitul, hala sau curierul care ne deservește sau care ne ajută să deservim clienții, toate procesele sunt absolut automatizate, iar asta permite o logistică în depozit ușoară. Livrăm pe diferite piețe în condiții foarte optime, pe fiecare piață avem ca parteneri cei mai lideri de piață în curierat. Asta înseamnă că dacă avem depozite halele în Polonia, ne permite, de exemplu, în Germania să avem livrări next day sau cel puțin în 3 zile maxim de la ziua și momentul comenzii. Prețurile sunt dinamice. Ce înseamnă asta? În dependență de volumul de produse care trece prin hală, în dependență de volumul de produse care clientul îl depozitează la noi în hală, atâta plătești. Deci dacă tu nu ai nevoie pentru iarnă de un depozit sau să ocupi în depozit 100 de metri cubi, atunci tu nu plătești pentru 100 de metri cubi, plătești pentru 10. Iar vara, dacă tu ai nevoie de 100 de metri cubi, noi îți alocăm acest spațiu și respectiv plătești pentru cât consumi. Cum funcționăm? Deci avem halele pe de o parte. Halele sunt cele care stochează sau depozitează mărfurile clienților. Asta, nu știu, poate e mai ușor să vorbesc prin exemple. O să iau din nou o vinărie, avem o vinărie din Moldova, vrea să vândă în România, are loc exportul de vinuri, îl depozităm într-o hală potrivită, cum am zis, cu autorizație în România. De acolo se calculează, începe calculul lunar pentru depozitarea vinurilor. Mai departe avem integrări, are loc integrările cu platforma online de vânzare a clientului respectiv. Aici sunt menționate doar câteva, ne adaptăm pentru fiecare client în parte. Plus la asta, dacă magazinul sau compania nu are deja un partener pe piața din Europa pe care poate să se expună la vânzare, avem noi parteneriatele astea bine stabilite și venim cu această conexiune. Aveți nevoie să ajungeți cu produsele pe EMAG? Noi venim cu suportul ăsta pentru companie. Aveți nevoie să vă plasați produsele pe o altă platformă? Atunci noi facilităm conexiunile astea. Asta e o provocare mare pentru Moldova și ne dăm seama în principiu de asta. Suntem pe multe piețe, dar încă nu am ajuns pe cele mai mari platforme de vânzare online pe piețele date. Nu avem un marketing bine organizat pe piețele astea și aici încercăm să venim cu un suport pentru companiile de la noi. Deja are loc procesarea comenzilor, să zicem pe magazinul online a avut loc o comandă. În momentul când comanda este făcută, da, când clientul face o cumpărătură, comanda asta o primesc toți. O primiți dumneavoastră ca client în softul la care noi vă dăm acces, primește depozitul, hala unde se află produsul, curierul care trebuie să preia produsul și tot asta începe deja procesul propriu-zis. Se pregătește, se emite factura, se emite AVB-ul, produsul este împachetat, cum am zis, după condițiile clientului, este preluat de curier sau în unele cazuri curierul este și depozitarul
și deja se transmite către client. În caz de nemulțumire, clientul poate să returneze produsul și atunci noi ne ocupăm inclusiv de returul produsului. Voi primiți, dumneavoastră, ca client, primiți raportările astea absolut în timp real, chiar dacă pe alocuri unele hale sau, să zic așa, unele companii de curierat care ne oferă și servicii de depozitare au unele procese neautomatizate, oricum aceste procese sunt posibil de introdus în sistemul Frisbo în așa mod ca dumneavoastră ca client să puteți să vedeți în timp real ce se întâmplă cu produsul dumneavoastră. Și plus la asta, vedeți în orice moment exact care este stocul companiei care îl aveți într-un depozit sau altul. Și dacă la un moment dat observați că într-un depozit care se află în apropiere de Cluj vânzările sunt mai mari, iar lângă cel de la București sunt mai mici, puteți să reorganizați și să redistribuiți produsele dintr-o hală în alta. Practic, aici m-aș repeta un pic, dar cum am zis, noi oferim, pe de o parte, da, încheiem contractul, vă oferim absolut sistemul de management și administrare a tuturor comenzilor pentru fiecare comandă și vorbim de invoicing. Este pe piața din Europa asta deja este bine pus la punct, acolo este ușor. Compania poate să emită invoice-ul în numele dumneavoastră pentru client. Dacă vorbim de Republica Moldova, ne adaptăm aici la piața locală, este un pic mai greu, dar multe companii deja au găsit soluții pentru asta. Oferim suportul clienților pentru că apar întrebări legate de produse și atunci e necesar să răspundem la întrebări. Facem integrarea cu marketplace-ul pe care vă promovați sau vă vindeți. Să zicem că în Moldova sunt doar câteva platforme de marketplace-uri. Cel mai recent A1.md a lansat chiar recent, cu care deja suntem în proces de integrare și multe companii o să înceapă să vândă prin această platformă și oferim sistemul de management al depozitelor. Deci aici se referă, nu știu, m-am gândit, poate sunt companii care sunt interesate în a crea parteneriate pe partea de hale. Nu știu dacă asta este de interes. Dacă este de interes, rog să mă contactați după asta. Cine poate fi o hală parteneri? Asta sunt companiile de curierat sau companiile care se ocupă de logistică sau fulfiller. La noi în Moldova, din păcate, fulfiller sunt foarte puțini. Astea sunt țările și, de fapt, orașele în care noi avem la moment hale și de unde operăm, practic, în țările de pe hartă, dar și în vecinătate. Cum am zis, în Germania lucrăm cu halele din Polonia, în Austria lucrăm cu halele din Bratislava și tot așa mai departe. Iar cu halele din Moldova, inclusiv, urmează să lucrăm și cu piața din Ucraina. Dar, practic, harta asta ce arată potențialul și piețele pe care putem să vă deservim. Potențiale piețe pe care puteți să vă gândiți să vindeți. Sau poate deja vindeți și acolo putem să venim cu suport pe partea de logistică și curierat. Deci astea sunt prețurile care le avem pentru piața din Moldova. Operăm două prețuri diferite. Un preț este pentru piața din Europa și asta este prețul pentru Moldova. El diferă foarte mult. Suntem, în primul rând, o să zic, deși nu iubesc asta, o piață mică, o piață care abia a intrat în oceanul ăsta care înseamnă e-commerce și vrem să creștem împreună. Asta, practic, este și deci 1 metru cub pentru depozit costă 5 euro, plus la asta se achită 0,1 pentru fiecare SKU. Procesarea fiecare comenzi, și la asta mă refeream, dacă aveți 2 metri cub, e 10 euro și tot așa mai departe. Fiecare comandă procesată este 0,5 euro. Asta înseamnă că achitați exact
în dependență de performanța care o aveți în vânzări și volumul de produse care îl stocați. Clientul nostru, am zis să fac un profil, deși nu m-aș limita la criteriile astea, dar în principiu orice magazin online sau oricine care tinde să intre în online. Cel mai, ca să zic eu așa, cel mai convenabil client este cel care are pachete sau își poate structura pachetele între 1 și 5 kg, ajunge la un număr de 50 comenzi pe zi și respectiv are câteva canale de vânzare. Asta ce vreau să zic, dacă sunteți pe EMAG, asta nu înseamnă că nu puteți fi pe alte platforme online de vânzare care sunt în România și ele sunt multe. Sau dacă sunteți la noi pe A1, nu înseamnă că nu puteți avea un canal propriu de vânzare online și tot așa mai departe. Clienții noștri, aveam de fapt, cum am zis, peste 100 de clienți. Cunoașteți, cred că mulți din ăștia, Foodpanda, Melimelo, la noi sunt și la noi pe piață. În Statele Unite, vreau să zic, 70% din comerț online, de fapt, lucrează prin fulfiller, lucrează prin companii de fulfillment. Într-adevăr, nu este, sau raționamentul de a avea logistica proprie, depozitele, halele proprii, practic nu are sens. Într-un calcul estimativ făcut și putem pe urmă să ne uităm, arată că de fapt un serviciu de fulfillment vine cu o economie de 50% pe partea de administrare a business-ului pe segmentul ăsta. Asta este echipa care o avem, este Bogdan Colceriu, este fondatorul de fapt al Frisbo și este CEO-ul nostru. Toată echipa de aici, în afară de mine, sunt în România și încercăm să facem toată administrarea și de fapt dezvoltarea serviciului de fulfillment de peste Prut. Nu știu, primele rezultate sunt pozitive, dar sper că o să creștem local mai mult în timp apropiat. Dacă să vorbesc pe scurt despre cine suntem noi, nu știu, aș vrea să răspund la întrebări mai mult dacă sunt. Da, poți să oprești sharing-ul la ecran și să apară întrebările. Deci, serviciul de livrare este disponibil, da, și pentru Moldova, dar și oriunde în lume. În dependență de unde avem nevoie de făcut livrarea, timpul durează. Adică, dacă avem nevoie de făcut livrare în România, de obicei ne tindem spre un termen de livrare 24 de ore, deci next day. Lucrăm deja, parteneriatele Moldova sunt stabilite cu companii mici și mari de curierat. Avantajul nostru, nu suntem exclusivi cu nimeni. Deci încercăm, într-adevăr, să lucrăm cu cât mai multe companii de curierat, să lucrăm cu cât mai multe depozite, hale, în așa mod ca, în dependență de ce aveți nevoie, exact asta să primiți de la noi. Aveți nevoie de o hală care se află mai aproape de hotar cu Ungaria, atunci o să primiți o hală care se află mai aproape de hotarul cu Ungaria. Pentru că Ungaria este piața țintă și tot așa mai departe. Deci, da, dacă aveți nevoie dacă nu aveți nevoie de depozitare, inclusiv, da, putem să vă facilităm și să vă ajutăm cu servicii de livrare și curierat din Moldova în România. Eu o să las contactul meu, dacă îl scriu aici, de fapt este elena@frisbo.md. Oricând puteți să-mi scrieți, o să scriu și puteți să mă telefonați. Deci, pe EMAG, cum vedeți? EMAG este partenerul nostru în România. Toți clienții din România sau majoritatea clienților din România sunt prezenți pe EMAG. Ne contactați după asta și respectiv noi vă punem în legătură cu
persoanele de acolo. La moment, în zona economică liberă din Moldova nu avem depozite. Dar, cum am zis, abia am început activitatea și multe din parteneriate sunt în proces de lucru. Da, noi săptămâna trecută am văzut, de fapt, lansarea Frisbo, așa că noi vă dorim succes, Elena, de fapt. Mersi. Da, dacă pot să revin referitor la întrebările, prețurile pentru livrare, aici, în dependență de companie, fiecare ofertă primește, sau fiecare solicitare de ofertă primește câteva opțiuni, mai ales când e vorba de curierat. Companiile de curierat au tarife diferite. Când e vorba de prețul de depozitare, de logistică, atunci la noi prețurile sunt fixe. Iar partea de curierat vine în parteneriat cu companiile de curierat, respectiv noi operăm cu tarifele care le oferă compania. Iar dumneavoastră puteți alegeți, fie că asta e DHL sau Nova Poșta sau Movi sau orice altă companie, sau Poșta Moldovei, orice altă companie, deci în baza parteneriatelor care noi le avem. Și dacă este vorba de însăși procesul de logistică și fulfillment, atunci noi ne implicăm, iar dacă e vorba de curierat, facem de fapt legătura directă pentru că e un serviciu care nu necesită serviciul de fulfillment care noi îl oferim. Dar vă pot pune în legătură cu câteva companii de curierat și aflați exact care e prețul și termenul. Da, eu cred că și direct puteți contacta sau să îi scrieți Elenei și ea să vă dea toate informațiile de care aveți nevoie. Elena, eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezentare. O să vă rog să-mi transmiteți prezentarea și să mai adăugați, dacă mai aveți ceva de adăugat în ea, contactele, de fapt. Da. Pentru că eu am să o trimit la toți participanții care au fost astăzi și atunci când ei o să aibă nevoie, o să poată să revină la ea și să vă contacteze. Eu vă doresc o seară frumoasă și eu sper că a fost de folos tuturor care sunt aici. Noi am avut o discuție nu de mult despre cât este de complicat de făcut export și cât este de complicat să afli toate regulile și cât de multe cheltuieli sunt, așa că eu cred că voi ați apărut la momentul potrivit la noi pe piață. Așa este. Mersi mult. Aici mai apar câteva întrebări. Puteți reveniți la ele în chat. Eu nu vă mai trag din timpul dumneavoastră. Mersi mult și o seară frumoasă. Mă contactați, da. Cine are întrebări, mă contactați și o să răspund la fiecare. Sunt disponibil la telefon, sunt disponibilă pe e-mail și o să-mi pară foarte bine să ajut. De fapt, lansarea și mă bucur că am oportunitatea să promovez serviciile de fulfillment în Moldova. Am văzut asta la rude apropiate care au afaceri în domeniul vinului, de exemplu, și permanenta problemă cum să ajungi să scalezi, da, și te dezvolți în Republica Moldova, dar mai ales când ajungi la graniță, acolo există o barieră. Foarte multe probleme. Sunt foarte multe probleme și plus la asta tu nu poți să vinzi în piața din România fără ca să fie acolo pe loc, da? Mulți așa spun. Sau fără ca să ai un partener care să te ajute, să te ocupi, dar cum să livrezi la client? Sau un jurist, în primul rând. Da, tu nu poți, tu poți să vinzi, să promovezi produsele tale pe platforma aceea și mag, da? Dar produsul tău se află la Chișinău și pentru o să faci livrarea la București sau oriunde, Timișoara, clientul o să-și cumpere din altă parte. Da, inclusiv din Germania și o să ajungă mai repede decât la noi, pentru că este totuși Europa, da? Și acolo granițele nu există, acolo mult mai ușor. Logistica este foarte bine pusă la punct. Iar la noi anume granița asta și faptul că nu suntem partea Uniunii Europene, cumva stagnează procesele și ne reține pe noi ca afaceri mici și mijlocii în procesul de dezvoltare. Sunt foarte multe discuții, dar noi suntem aici ca să le avem pe toate și ca să încercăm pas cu pas să trecem de barierele astea. Eu vă mulțumesc foarte mult. Eu chiar sincer m-am bucurat să văd produsul pe piață și eu o să vă urmăresc. Sper să ne mai revedem.
și sper să aveți rezultate frumoase la noi. Așa să fie. Vă doresc o seară frumoasă. Seară frumoasă, deci. Seară frumoasă tuturor. Dragi colegi, pentru astăzi noi am finisat cu prezentările. Vă reamintesc că joi la ora 5 începem următorul modul care este Project Management și marți este ultima prezentare. Vă doresc tuturor o seară frumoasă. Eu sper că ați fost mulțumiți de prezentările de astăzi și am venit cu o soluție bună pentru voi și ne revedem joi.